Salutare tuturor din Oradea, din România. Astăzi facem un film scurt în crescătoria noastră de reproducție. Ne mutăm și ne focusăm pe porumbeii de reproducție și pe pui. De ce spun asta? Pentru că am avut parte de niște concursuri în zona de vest extrem de grele, fiind cauze, cel puțin pentru mine, complet inexplicabile. Dar când vom face un video la crescătoria de concurs, vom vorbi mai mult despre asta. Am avut parte weekendul trecut de niște concursuri criminale. Opinia mea este că datorită războaielor astea care sunt în jurul Europei, Ucraina și mai nou Orientul Mijlociu, îmi dau seama, radarele sau ce se întâmplă bruiază destul de mult porumbei pe anumite zone. Ei bine, am trecut să facem o inspecție în crescătoria de reproducție, unde a treia serie de pui este mare. Deja în vreo săptămână aproximativ cam toți puii vor fi înțărcați. După cum vedeți, le merge bine. În schimb, am făcut niște analize și le-am făcut și la noi la Columboveti, unde Patricia face analize apropo gratuite de tricomonoză coccidioză și vierm pentru doritori. Dar am trimis și la Sara Dias în Portugalia și am descoperit o problemă cu tricomonoza și o problemă cu candida. O problemă veche cu candida de care văd că scăpăm foarte greu și pentru asta vom face un tratament de tricomonoză combinat cu un tratament de candida. Cât de mult am vrut să evit treaba asta, nu am reușit, dar îl vom face în felul următor. După ce vom separa puii și vor fi duși în crescătoria lor, voi face acest tratament de 5-6 zile și toate ouăle care vor fi la momentul respectiv, pentru că porumbei deja se pregătesc de ouat sau unii au și ouat deja, vor fi aruncate și vom da drumul din nou la o serie de pui după efectuarea tratamentelor. Cred că, și deși știți că militez foarte mult să evităm maxim tratamentele, cred că sunt niște porumbei purtători pe care va trebui să identific și încet să eliminăm. Deci voi face un tratament cu Trico Plus combinat cu Fungistop la acest Pharma produsele și după asta voi da drumul la o nouă serie de pui și voi face un lucru pe care nu l-am făcut până acum. Voi ține și următoarea serie de pui, femelele le voi ține pentru zbor, chiar dacă nu vor fi gata pentru zborul puilor. În luna septembrie-octombrie îi voi antrena pe acei pui separat, iar anul viitor vor avea un program mai lejer, dar vor participa la câteva concursuri de viteză de mifon, tocmai pentru că cred că e nevoie să avem mai mulți porumbei în loturile de zbor. Cred că e nevoie să angajăm cu mult mai multă grijă porumbeii, adică porumbeii care participă la curse lungi să aibă și o anumită vârstă, să fie și bine pregătiți și cred că trebuie să, cel puțin noi aici, să resetăm puțin strategia. Deși la concursul de maraton am obținut un loc 2 pe județ, un loc 5 din 7000 de porumbei. Nu pot spune că sunt extraordinar de mulțumit, dar revenirea la sistemul jocului cu femelele mi-a arătat că e sistemul pe care îl stăpânim cel mai bine. Așadar, așa arată puișorii, puișori crescuți fără medicamente. Ce faci, mă? Hai. Un program destul de simplu de reproducție, cu mai puține suplimente pe care le-am folosit anul ăsta și care până în acest moment a funcționat bine. În schimb, există o problemă pe care am constatat-o în ultimii 3-4 ani și pe care o constat în foarte multe crescătorii. Aceasta este candida și problema stârpirii acestui flagel, care devine din ce în ce mai greu de controlat. Cel puțin în România sunt foarte mulți crescători care se confruntă cu această problemă. Marea problemă acestei probleme, da, fac un pleonasm aici, este tocmai faptul că este foarte greu vizibilă. E o ciupercă care se activează în momente de stres, care nu dă voie porumbeilor să încarce la maxim și care e extrem de perversă pentru că porumbeii vin, dar nu performează de mega top. Totuși, din când în când se mai aruncă câte unul în față. Deci am trecut prin chestia asta. În 2021 am reușit să o controlez extraordinar de bine. În schimb, este prezentă mereu și nu-mi dau seama exact care sunt cauzele, dar sunt convins că în majoritatea crescătoriilor, celor care vă uitați la acest video, avem această problemă. Și așa cum știți, îmi place să vă prezint și cele bune și cele mai puțin bune ca să învățăm împreună. Și dacă ți-a plăcut ce ai văzut și încă nu te-ai abonat, te invit să o faci.
Scopul meu este să creăm cea mai frumoasă comunitate mondială de iubitori de porumbei de curse cu care să învățăm împreună. Și dacă ai o soluție pentru Candida, te rog să o scrii în comentarii. Chiar mă interesează și pe mine. Până la următorul video, te salut de aici din Oradea și îți urez succes la sezonul de curse, cu puii care se apropie în foarte, foarte multe țări și mai departe cu porumbeii tăi. Mult succes și numai bine de la Oradea!